They say love like this comes once in a lifetime. For the first time I believe it to be true. All of my friends say. Așa începe o zi frumoasă. Pe soare, nici prea cald, nici prea frig și un atac de șalău. De data aceasta, pe Sihara, nu ne-am plictisit. Am ieșit să vedem cum este și într-o zi cu soare, nu numai într-o zi cu nori. Sunt din nou fără Boanță, fără Robert, dar doar până pe la ora prânzului. Să vedem urmele de dinți. Asta o da pe recuperare liniară. Nu contează. E bine, e de bine. Cu ocazia aceasta vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult, așa că apăsați butonul ăla de like, ăla de subscribe dacă nu sunteți deja abonați și vă invit să urmăriți un nou episod, tot din Spania, pescuit la șalău. Căutăm locuri noi. Asta i-am mai dat o înțăpătură. Asta nu cred că e mic. Am trecut din nou pe Turbo Twister, favoritul number one. I-am pus și o ancoriță, ca să fie treaba mai ca lumea. Ai. O să fie distracție, băieți, dacă stați în cârlic s-o agățat. Niște șalei mai lungi. Nu ne trebuie să fie grei, dar ne trebuie măcar să fie lungi. I-am pus ancorița, nu se agață odată, nu se agață în ancoriță când eu pun. Gramaj 10 grame, trasă frumos. Nici ăsta nu mânca mare lucru, săracul. Marc. Am salvat waypoint-ul ca să știm zonele pe care am prins, zonele fierbinți. Asta pentru că stau în apă, adică ei stau și în apă adâncă, dar în apă mai puțin adâncă ne este nouă mult mai ușor să-i prindem. Pentru că în apă adâncă, din ce am observat, stau mai între ape versus zonele astea unde poți să târiești jigul pe fund. Dacă mergi pe apă mai adâncă, trebuie să dai și între ape. Și dacă nu ai un live scope, nu poți să-ți dai seama cam unde îi găsești. Este mai greu de depistat. Iar noi, cum ne antrenăm pentru Zander Pro, prima zi este zi în care nu ai voie să folosești live scope-ul, decât maxim pentru poziționare. În sfârșit am văzut și o bucată mai faină. Încep să-mi revin după eșecul cu Ebro, unde era cam treaba sigură, ca să zic așa. Nu, cred că trebuie să mergem de aici. Asta e mai micuț, dar tot șalău. Mă s-a luat-o până în stomacul luat ăsta. Mic, dar cred că trebuie să plecăm de aici. Să găsim alt golf, că ăsta e clar că e cel mai bun golf pe care am pescuit. Hei, ducem foia la mine. Numai coada iese de la Turbo Twister din gura. Asta s-a agățat și ancora și cârligul. Exact ce îmi lipsea. Ăsta îl voi sacrifica pentru cină, să fie primit. L-am agățat puțin cam adânc, așa că ne ocupăm de dânsul de seară. Sunt curios dacă îmi dă aici și pe larg. Invers. Ia că mi s-a răspuns. Trebuie să plecăm de aici, că e prea bun locul ăsta. Un nebunit după Turbo Twister, mă băieți. Ești mai periculos un pic că ești cu ancorița.
Foiatiai. Turbo Twister. Nu degeaba am zis eu că asta e năluca mea preferată. Cu asta dai la offset, dai la jig, cu ancoriță, fără ancoriță, se pare că tot în cârlic să agață. Când i-am pus ancoriță, un amantor atapă ei. Ce-mi place la șalei ăștia de pe acest lac, au coada lungă exact ca șalei de râu. Și de-aia când înțepi câte unul ai impresia că e mai mare. La noi pe lacuri, de exemplu, șalei au coada mult mai mică decât ăștia. Șalei ăștia au coada exact ca niște șalei de râu. Adică o coadă sănătoasă, lungă, care ne va ajuta și la centimetri, la puncte. În timp ce eu pescuiesc astăzi din barcă, Robert este în căutare de locuri de pescuit de pe mal. Este cu un ghid care ne-a ajutat aici în zonă, la care suntem cazați, care ne-a ajutat și ieri cu o barcă la Olivier. Din fericire pentru el, la anul va fi mutat în Venezuela. A zis că se mută într-o locație unde va pescui la pești de apă sărată, lasă peștii de apă dulce pentru alți ghizi. Asta și pentru că este ușor îngrijorat de faptul că este din ce în ce mai puțină apă pe acest continent, cel puțin pe Europa. Și se gândește că nu mai are un viitor pe aici. Deci boanță, Robert caută peștii de pe mal, a prins și el pește astăzi de pe mal, în timp ce eu îi caut din barcă. Într-adevăr, mie mi-a revenit slujba mai ușoară. Din acest punct de vedere, da, oricum va trebui să pescuiesc și eu și de pe mal, așa că e bine, e rău, nu mai avem multe zile și abia aștept să terminăm cu treaba asta, să mă duc acasă. Uite, vezi că pe exterior, pe larg, nu dau. Toți care au dat pe lângă mal. Deci că îi dau un evantai complet să văd, mai ales că e zonă cu activitate. Și pe ăștia au dat doar pe lângă mal astăzi. De ce? Aș vrea și eu să știu. Dar se pare că nu va fi un răspuns ușor. Probabil că depinde și ce fel de zi prindem. Ieri a fost o zi norată, astăzi este o zi însorită, deci probabil că structurile și pietrele din maluri se încălzesc ceva mai tare, ceva mai repede. Așa că le face și șaleilor plăcere să se pe acolo pe la căldurică. Eu acum pescuiesc pe o apă între 2 și 4 metri și, de exemplu, acest Turbo Twister îl am lestat cu un 10 grame. Pe măsură ce crește adâncimea apei, mai cresc sau nu gramajele, dar să știți, ca excepție de la regulă, au fost dăți când am prins cu 21 de grame pe apă de 2 metri sau cu 3 grame pe apă de 10-15 metri adâncime. În mod normal, pe lacul ăsta, apa ar fi trebuit să fie cam cu 14 metri mai sus. În ultimii ani, precipitațiile sau lipsa lor, mai bine zis, în special din timpul iernii, n-au mai lăsat să ajungă nivelul lacului la cota obișnuită. Asta și pentru că încearcă să se păstreze cota lacurilor de dedesubt cât de cât constantă. Oricum nu se mai uzinează cum se uzina până acum. Se uzinează ceva mai cu cap. Dar începe să devină o problemă gravă. Toate dealurile din zonă, se și văd parcele, dacă vă uitați sus pe dealuri, sunt pline de culturi de măslin. Cu cât sunt mai sus, cu atât sunt considerate mai ecologice și mai bio aceste culturi de măslin, iar parcelele din susul dealului sunt de obicei cele mai scumpe, pentru că sunt cele mai puțin expuse la ierbicid. Asta iară e fain. Iară e unul faină. Până în gât o luat. Când am zis că nu mai recuperez, când s-o scot afară,
Ca noroc că s-a agățat numai cârligul. Ca să faceți operațiunea asta, neapărat trebuie să aveți firul întins. Pentru că altfel îi pică mai adânc în gât. Este că par toți super slim, lungi, dar subțirei. Hai să te eliberăm și pe tine. Deci este pește și aici, ok. Nu știu dacă este cazul, dar am să vă reamintesc. Ce să vă mai reamintesc? Am să vă reamintesc că bețele astea faine, cu care pescuiesc și eu, marea majoritate din ele le veți găsi și pe rafturi la Marele Pescar, în special lansete. Uite, ăsta s-a agățat primul în ancoriță. N-am terminat de spus. Vă reamintesc că bețele astea faine pe care le fac eu le puteți găsi din ultimele luni și la Marele Pescar, atât lansete de șalău, de wobbler, de dat la știucă, la avat, la clean, la biban, o să găsiți de toate, vă promit. Și sunt cele mai faine lansete cu care ați pescuit vreodată. Uite, vulpe. N-ai mai văzut așa vulpe de când ești. Ei, ce fain e. Ei, ce fain e stufoasă. Vrei să avem un drill cu o vulpe? Mai aia îmi lipsește. Și așa nu mai am fir pe mulineta asta. A, uite acolo după ce se uită, după rațele alea. Nu știam ce urmărește, că venea așa tiptil pe lângă mal. Cum am văzut că sunt niște rațe puțin mai în față, mă stă un picuț să face că nu le vede. Uită cum se face că nu le vede șmechera. O să mă uit un picuț la rațe, am văzut că au început și rațele să se ducă puțin mai încolo. Așa, mai arăți un picuț. Mă stă și să uite la rațe să vadă dacă poate să le vină cumva de hac. Nu mă te uiți și la noi, ha? Timp ce vulpița își face treaba, îmi fac și eu treaba. Am uitat să vă spun că astăzi am dat cu mai multe mărimi de jiguri și ieri și astăzi. Dar se pare că 6-7 pe 0 funcționează cel mai bine când sunt așa de agresiv șalăii. Pentru că trebuie să-i înțepi foarte, foarte bine. Și am încălecat pe așa și v-am spus povestea așa, mergem după Robert. Vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult, așa că apăsați butonul ăla de like, abonați-vă dacă nu sunteți abonați și vă plac aceste episoade. Mă duc să-l iau pe Robert. Mamă, ce bas! Mai de capul meu cât e basul. Mă, tu ești tata bașilor, Robert, ăsta e mai mare de 51. Cred că tot bas e.
Sau e șalău? Un șalău mai năzdrăvan. Văd că nu se dezminte până la urmă copitul ăsta de 10. Urmărim pești și mai prinde câte un șalău. Practic acum identificăm zone prolifice. Face concurs Turbo versus Copito. Bine că le-ai eliberat. Șalău era în partea cealaltă a golfului. Ți-am zis că-l iau direct. Ia să marchez și locul acesta. Am pus arma secretă, Iar ai dat cu turbo twister. normal. Aoleu, ăsta e primul nepunctabil. Pardon. Dacă ăsta e nepunctabil, eu plec acasă. Pare doar mic pentru că e slab. Ăsta pe Valea Argovei, ualala, avea 5 kg. Am pus un gramaj de maxim, nu știu cât are, 5 grame am pus jigul. Cum a căzut, a lovit-o. Și a plecat. Mamă, ce mi-a dat pe copitul din ăla mic. Să înțeleg că am fost inspirat să ne mutăm, Mănâncă, încă mănâncă. Mamă, dar ce e aici? Și frumușel. da? Ăsta are 60. Vreau să-l măsurăm neapărat pe ăsta. Nu ne mai facem griji prea multe. 58, să zicem că are. Nu mai contează. S-a dus. Uite cum mi-a dat. Așa mi-a dat, de mi l-a împrăștiat pe undeva. Bă, mâncați așa aici să barcă-ți odată. Da, mă. Dar tu vezi că s-a pus pe ea. Nu a dat. Ai dat pe copitul ăla mic și roz? L-a ratat. Îi place și lui, mă, rozeu. Nu doar nouă. Oh, shit. Andrei? O închem și pe azi, așa-i? Da, o închem pentru că te-am dus pe golful ăsta de care îți ziceam. Am reușit să prindem fiecare câte un pește. Am avut încă un atac ratat, tu ai mai avut un atac, deci e clar că șalei sunt aici, sunt activi. Doar că, cum zice fata mea, s-au activat șoricelul. Gigel, chițe, nu mai poate, e foame. Așa că eu zic că ne-am antrenat destul pe ziua de azi. Am găsit, Și eu zic la fel. am găsit două zone care, eu zic că o să promită ceva pești Două în concurs. zone mari și late. Mari și late, dar să știi că zonele sunt mari. Asta mă bucură foarte mult. Nu e o zonă strictă, să zici că pescuim o piatră și atât cum e la noi acasă. Am găsit două golfuri cu apă relativ bună, 5-6 metri în mal. 3 golfuri, aș putea să spun. Da, Mai ăsta e avem unul unul. dintre ele. Mai avem încă două de verificat, unde am fost cu ghidul. Diferența între golfurile tale și ce ți-am arătat acum aici e faptul că avem foarte mult blic. Nu? Albitură, da, e ceva. Oblete, spun eu. Oblete, din 100% asta- e oblete pentru că l-am văzut la suprafață astăzi. Nu, ieri l-am văzut cu ghidul la suprafață și mi-a arătat, uite, ăsta e blicul. Și era un oblete, pur și simplu. Adică albitură. Pătură. Nu Da. că e un oblet, e pătură de obleți, efectiv. Cât mergi 300 de metri, e pătură de oblete care se extrag. Păi nu puteam să închinem și noi mai frumos de atât, dar am ratat. Vă reamintesc, un like, un subscribe vă ajută foarte mult. Ne retragem și noi la cazare.
la un, ce știu eu, vin alb, că roze nu avem. Căutăm un roze, pentru că Șalau a zis roze. La roze, domnul. Vin alb, un prosecco, asta avem. Dacă nu, chiar o țuică. Băi, Și-o hai să fac, tragem ți-o o fac eu roze. tragem o concluzie. Cu ce năluci ai prins cel mai bine astăzi? Cu năluși mai compacte, sincer. Adică pe năluși mai compacte am avut mai puține rateuri. Cu năluși compacte am dat mai mult, dar care au vibrație, cum e Turbo Twister, care le absorbe instantaneu. Și acum mai pe final cu Copito. Am dat și Copito mare. Pe Copito mare am observat că am avut mai multe rateuri, cu toate că îi dă super violent. Am observat că am mai multe rateuri, pe așa că am dat cu copitourile mai mici, de 6, de 7 cm, contează să fie vibrație. Și nici am observat oricum toți șalei care dau așa hotărât, sunt cam nemâncați, cu toate că au pește aici în zonă de... Nu putem înțelege fenomenul. Da, diferența între ziua de ieri și ziua de azi este faptul că azi au fost mai hotărâți, așa mi s-au părut. Atacurile au fost mai violente, cel puțin în lanseta mea. Bă, la mine și ieri au fost cam la fel de hotărâte atacurile, deci nu pot să... Nu, eu pot să spun că ieri n-au fost așa hotărâți. Am luat numai superficial în fipt cârligul anul ăsta, Doamne. Astăzi am prins niște pești care au înghițit năluca efectiv și atacurile au fost extraordinar de frumoase. Da, foarte violente. Adică se vede că peștii sunt Activi. da. Atacuri ca primăvară. Vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult. Ne vedem din episodul următor. Așa fel încât să închid. Nu cred, la ultimul lanseu? Da. Tăpă la roz. E știucă. Ce ai făcut? Ai dat cu lanseta mea? Nu, cu lanseta mea am dat. Scăpat. Nu-i bine. Nu e bine, mă dau jos. Hai, bănță!